Continuăm seria de parfumuri ideale pentru perioada rece. Campfire de la Emir. Cred că v-ați dat seama din ce parfum se inspiră, și anume By the Fireplace. Un parfum dulce, lemnos, dar nu lemnos încât să te sufoci sau atât de puternic, este ușor lemnos, ca acele lemne pe care le aduci, le pui în șemineu și te pregătești să le aprinzi, sau deja le-ai aprins și iese puțin acel fum. Într-adevăr te transpune într-un peisaj de iarnă. Oh my god! Da, îmi miroase a lemne pentru foc, lângă șemineu, puțin afumat și este dulce, ușor condimentat, este cald, relaxant. Deci, oh my god, nu știu, mă imaginez stând lângă un șemineu, cu bradul făcut și luminile aprinse lângă și eu stând cu o ceașcă de ciocolată caldă în mâini și mă relaxez uitându-mă pe geam cum ninge afară. Deci cam așa mă gândesc eu când port acest parfum. Nu l-am purtat prea mult, dar urmează.